ALRO în permanență trimite observații la legi și ne punem punctul de vedere de fiecare dată în scris. Avem peste, nu, cred că la fiecare două săptămâni avem scrisori cu toate demersurile care s-au făcut până acum și noi, și mari consumatori din țară, ABIEC și Unirom Sider. Avem scrisori care le trimitem către toți factorii de răspundere, toți deputații de Olt, de Tulcea, către primul ministru, către ministrul energiei. Vă putem da o listă clară cu ministrul economiei. Sunt la fiecare două săptămâni cu ministrul economiei întâlniri. Dar pe ce scenarii lucrează în director la momentul acesta? Domnul lider vorbea de sindicat, vorbea de închiderea definitivă. Nu se discută de închiderea definitivă. Nu se discută încă și încercăm să supraviețuim. Căutăm soluții în sensul că dezvoltăm capacitatea de topire deșeuri, astfel încât să facem un mix între aluminiu electrolitic și deșeuri, să reducem prețurile. Este o investiție în curs, foarte avansată, care primul cuptor va fi pus în funcțiune anul viitor în martie, cel de-al doilea va fi undeva în august, astfel încât să scădem prețul la produsele care le vinde. Și în privința angajaților, în privința forței de muncă, pentru că asta e cea mai mare temere. Să mai iau în calcul șomaj tehnic, disponibilizări de fapt. Șomaj tehnic, da. Disponibilizări nu discutăm deocamdată, dar șomaj tehnic, da, până se... În mod normal, dacă Europa ar merge bine și ar fi comenzi, deoarece recesiunea asta nu e numai la noi, este pe toate piețele din Europa, și se simte nivelul de comenzi. N-am avea să trimitem în șomaj tehnic decât niște oameni din electroliză și din sectoarele care, de la anozi, de asemenea, dar principalele sectoare din momentul ăsta, discutăm despre turnătorie și aluminiu prelucrat, n-ar trebui să fie afectate dacă ar fi... Dacă se termină de...